O seară de neuitat pentru iubitorii de artă. Asta promit cei care fac parte din renumitul club al dramaturgilor, cât și conducerea Teatrului Valah din Giurgiu. Directorul Lăcașului de Cultură, Mircea Meionescu, va lansa volumul dresorului Casanova, iar cei prezenți vor putea urmări un spectacol lectură de zile mari. Va fi o seară de teatru, cred eu, care va începe cu lansarea unui volum numit Dresorului Casanova, scris de un anume Mircea Meionescu, și va continua cu acest spumos club al dramaturgilor care de fiecare dată a oferit lecturi, spectacole, lecturi de deținută și discuții pe măsură. Piesa care va fi subiectul acestui spectacol lectură se numește Coafura Sfinților. Pe de altă parte, recent, directorul Teatrului Valah, Mircea Meionescu, a făcut un apel către public, atrăgând atenția asupra faptului că dacă oamenii nu vin la spectacole, teatrul nu poate supraviețui. Avem nevoie de spectatori. A început, de fapt, această nouă stagiune și fără de spectatori, teatrul moare. Am fost la Brăila, vă spuneam, am discutat și cu directorul de acolo și cu directorul teatrului Toma Caragiu din Ploiești, Cean Sabados, care a venit la premiera brăileană, lecția, și îmi spunea că și ei au avut și se confruntă cu aceste probleme, dar parcă publicul a înțeles că e greu pentru teatru și vii.